Salutare, eu sunt Danu și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip o să ne jucăm un joc nou care se numește Brawl Stars, care nu știți. Acest joc intrați pe Gameplay, cătați Brawl Stars și o să-l găsiți. Nu uitați să lăsați și voi cu butonul de like, share și subscribe. Eu am alte două conturi, băieți. Unul de 14.000 de trofee și unul de vreo 10, 9.000, așa, nu știu. Dar am zis să fac și... da, o nouă serie, să încep mai așa, mai cu puține trofee. Dacă nu mă credeți, da, nu o să vă arăt, că o să-mi apară acolo gămaielurile. Poate să facem un alt videoclip. Nu mă credeți, stați pe canal și o să vedeți. Hai să-i dăm play, să ne jucăm. Nu, mai bine hai să-i dăm cu bull, da, îl avem de rank 3. Hai să-i dăm. Poate facem și win-ul, băieți, nu știu. Putem și pe Colt. Opa. Stați că fac ceva cu și setări. Gata. Uite-mă pe ăsta. Mă. Ce era cu tine? Mă vine pe ce? Mă vine, băieți? Să aude el primul. Da, nu știu cine a spart cutia asta. A, tu erai și el. Tu să mergi pe ieșinita. Asta și pe mamă. Ursul ăsta. Dă. Pe bune, dă. Te morți mătii de urs. Nu mă duc. Pa, ce prost. Am dat. Ma. Bine. Bine, băieți. Mama, el primul cu 5. Trebuie să avem grijă la maximă. Da, cred că o să-l câștigăm. N-avem cum să nu câștigăm. Dăm ultima dată după el, băieți. Și l-am omorât. Acum facem de rank 4. Poate facem și un Brawl Box pe acest episod. Da, ne-am jucat cu bull. Acum să ne jucăm. Ori să-mi dăm o dată cu bull, băieți. Hai să ne jucăm cu bull. Să facem de rank 5. Hai să-i. Trebuie să avem grijă. Bine, mă, băiatul. Vedem să spargem niște cutuțe. Uite-le încă pe bull. Ce băiatul, îți place bull, se pare că. Dar așa, de ce arată netul, habar n-am? Uitați încă pe bull, are 4 băiatul. Să-mi ultimata în el sau mai bine nu? Să mă luați de prost acolo prin comentarii. A mai rămas el primul și încă un player. Dar ce brawler este, nu știu. Atât luăm pe el primul și mai luăm încă un etiquet. Bine, băieți. Acum ultimul. Eu versus cine? Habar n-am. Rosa. Câte are? Are una. Lasă cu ultima ta cam așa. Hai, Roseto, vină în face. Moarte. Tu 10 trofei erași. L-am făcut de rank 15.
Lasă-mă Bercea în pace. Da, mi dăm încă un meci, băieți, am făcut. Da, hai să mi dăm ultimul mecian. Sau poate mai jucăm un meci, nu știu. Nu cred că ăsta e ultimul meci, băieți. Cine știe, poate facem încă win. Să fie, bă, toate win-urile. Toate meciurile să fie, bă, win. De acest episod. Nu te cred că dacă am omoară asta, mă omoară mai mult. Bul pe Poco, normal. Da, am intrat la setting și am făcut. Până la mine nu era activat ceva de la Wi-Fi. Parcol. Eliminat. Mamă, cum a apărut pe așa se face, bă. Așa se face, bă. Da, mă, numai n-ați proastă face. Nu te cred. Dacă mai ia? A rămas și eu cum e ceva și pe acolo. Cum ar fi să facem și eu în asta? Iată pe bun. Ce nu le luau bun? Iau versus cine? Ce brawler e? Nu e nimeni. Eu versus Barley? Bă, Barley. Bine faci. Hai să-i dăm bice. Da, win iarăși, boșilor. Iarăși 10 trofee. Da, băi, cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să lăsați voi acolo un like, share și subscribe. Eu am fost Danu și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!